Și bine v-am găsit astăzi să ne jucăm, nu știu ce să jucăm, dar în jocul ăsta o să ne mă enervez atât de tare încât înnebunesc. Și în jocul ăsta, dar de ce am ochelari? De ce am ochelari eu? De unde am ochelari? Un robot are un ochelar sau un om? E bine, nu uitați să dați like și subscribe dacă vreți mai multe episoade. Și haideți să jucăm. Deci nu mai pot să mă mișc. Ah, gata, mă mișc. Ok, haideți să jucăm. Ia. Dar nu mai dăm pune. Haideți să cu câinele, dog, ce urât e. E zâmbi. Ok. Gata, am reușit, am înțeles. Ah, băi, Așa. Bă, ce greu, ce micuții. Să întorci pe el. Și ok, haideți să mergem, nu știu. Ok, haideți. Nu mai pot să mă mișc. Ah, gata. Ok, haideți să mergem. Ce mai e și asta? Nu e nimic fain. Aici nu e deloc fain. Asta își caută prostia. Iată că... Ah! Deci este jump scare. Ok. Bă, dai de ce m-am văzut acolo? De ce m-am văzut acolo? De ce m-am văzut de acolo? Nu fița, îți dai picior. Nu dau cu picior, Da. De ce am dat risicare? nu știu cum să dau cu piciorul. Nici nu s-a văzut și am dat risicare. Și ceva nu mai contează. Haideți să la prof, nu asta. Că e fain. Nu ascultați la ceilalți oameni. Nu ascultați la ceilalți oameni. Ok, haideți să vedem. Totuși nu mai puteți să mă... Ok. Nu mă ascultați oamenii ăia, fiindcă ascultați-mă pe mine. Dar... uite, se culcă. Totul o să fie ok? Nu o să fie deloc ok. Ok. Unde de rezistență pe Cred că scrie. aici? De ce sunt? Pe aici mi se pare că ești în donă, nu? Cred că acolo scrie... Bă, n-aș vrea și o jucărie, dar dacă vai de capul meu. Care e cel mai dureros? Că e cel mai rău. Pe aici. Dar ce? Ok, mă enervează din ce mai tare jocul ăsta. Adică rău mă enervează. Ok. Mamă, și te-am văzut și piciorul. Și cazi pe jos pe o bani. Mamă, cât de periculoasă e asta. Am uitat. Și dacă dai. Am uitat. Ok. Haideți să vedem. Să mergem la Boldi sau nu? Adică până să mergem la Boldi. Eu că mă plictisez la Boldi. Hai la Slenderman. Ia, câte variante ai? La Slenderman. Fiindcă da. Asta e zâmbăreț, știu. Dar nu mai înțeleg nimic în jocul ăsta. Ok. Nu mai știu pe unde trebuie să merg. Dă-i cu care vrei. Nu știu pe unde să merg. Da, asta nu pot să fac eu. Nu mă știu. Așa. Nu pe aici. Nu pe aici. Nu pe acolo. Ia poziția normală. Dau seama. După aia mi-am dat să mă trebuie să mă duc la Slenderman. Pentru că nu l-am făcut pe Slenderman. Așa, bun. Mamă, ce Nu l-am făcut pe asta. Ce fain e. Chiar e fain ăsta. Da? Bă, asta e Peppa Pig sau ce mai e și aia? Aikido. Deci că ți s-a... Ce vorbește? Ce? Mai lovești, mai încerc. Numărătoarea inversă. Nu mai știu să vorbesc. Ok. Hai, mai lovești o dată. Wow. Ok, haideți să jucăm. Tare, foarte tare la Ok, nu mă speria jumpscare-ul ăla, fiindcă a fost așa. la 18 până jos. Hei, una se numește nu știu cum. Ok. E fain. Da, îmi place. Deci karate prima. Dar nu Dar nu tu. Peppa Pig! Ok. Parcă am mers la Peppa Pig. Hai, mai dai. N-am mers, dar nu mai vreau să merg. Hai la Slenderman, că e fain. Da? Uitați aici. Păi dacă poți să dai așa, poți să dai și aici la... Scuze, dar nu mai vreau să joc. Scuze, dar nu mai vreau să joc acum. Așteptați un pic. Și lovesc?
Băi, Sau că... un Bă... burger. Oh, ketchup. Gata, nu mai merge. Nu mai merge cam așa ceva. Eu așa. Dar nu se termină be jocul ăsta, o să jucăm bacon ceva și mai rău. Ah, Așa, da, nu știu. Nici nu știu să stai că nu vorbesc. mai știu cum era. Asta așa? Da, dar Dar nu nu mai țin așa. Dar nu mai știu cum era. Mâna Yes, asta, ok. mă dai Ok, totul e Ah, bine, ok. nu pot să... Nu. Păi poți să dau aici. Pasă de la... Ok. Ok. Da, da, da. Uite, jocurile, dai la față. jocurile, toate jocurile. Nu mai înțeleg nimic. Ok. Sau mai e una Ce jocuri sunt urâte? mai periculoasă. Dar nu de ce văd așa ceva. Oricum, nu știu. De ce văd așa ceva în ochii mei? Oh, ia să Ok. văd după Și ce n-am făcut nimic. Așteptați un pic să-mi scot priza. Nu dau mă, nu mai fi căcătos. Am scos-o, acum stați un Dar pic tu că nu mă da duc într-o de parte, bea. dă în față. Gata, m-am așezat. Așa? E bine. M-am Ce bine, ce bine. lăsat. Ok. Mă, dar poți să-i rup mâna de aici. Ok. Deci poți Totul e bine, adică nu mai înțeleg nimic. În jos. Nu mai merge. Pentru că ce lovește, Tableta! Ăsta, nu ăsta. Ai Chestia înțeles? asta, că nu mai știu cum se numește. ai înțeles? Gata, de bea acum. Că nu mai știu cum era iară. Ok. Gata. Dai într-o parte și cu umărul la bac. Așa, ăla Dar eu nu-ți dă Mamă, ce studă bine. ca să... La unul Adică cu pe- ăsta, poți să-i faci treaba. Cât... Am 33 de... Am 33 de stele, ce? Ok. Te joc fain. Da, așa că, da. Nu uitați să Fă dați cum like și știi, subscribe, cum dar poți, cum vrei. Folosește ce vrei. e Dar cam mie îmi place ușor asta. jocurile astea. Dar ce astea blochează Asta e mereu? chestia ta, îmi place foarte Ok. mult. E, E cam fain jocul, nu știu, sau nota mai e, de 10, exemplu, 10, da, 10. că e să-i dai Dar nu știu să fac piciorul, labirintul, toate trebuie când să dai scap piciorul. din labirintul ăsta, nici nu știu să Da, scap, da, eu mă da, duc vezi, înapoi mai mult. Și așa că nu uitați să dați like și Mamă, subscribe dacă dacă faci vreți una mai. de asta, îl trântește, nu se... Da? Și te ridici. E pe jos, direct. Și după aia, Hai, nu tot uitați să aici, dați like și subscribe dacă vreți De ce mai se multe numește? episoade. Și gata. Vezi, tu te înregistrezi când vorbești acolo? Wow!